Salutare și bine v-am găsit! Astăzi ne aflăm în satul Rimetea și facem traseul la colții Trascăului. Sperăm să ne întoarcem la Grota Studenților. Nu vii la noi. Uite, Vai, căprioară. Am lăsat mașina lângă baza Salvamont, se vede satul Rimetea. Noi astăzi mergem pe Crucea Albastră până la Piatra Secuiului, maxim vreo 2 ore. Bate un vânt de-abia stăm pe picioare. Aici în sus trebuie să mergem. Sper să domolească vântul, să nu fi cărat drona degeaba până aici. Între ecranului se vede cetatea Colțești. Ne apropiem încet. Aici trebuie avut puțină grijă. Avem grijă. Veliște asupra satului Rimetea din șaua pe care urcăm. Destul de abruptă urcarea, de vreo jumătate de oră tot urcăm pe aici. Și mai avem un pic aici sus.
bate vântul de numai care abruptă până aici. Vedem satul, Trimetea. Aproximativ 2 ore de la mașină am ajuns sus în șa. Facem partea stângă, mergem înspre colț, care ne întoarcem și mergem și la Piatra Secuiului. Aici nu mai bate chiar așa tare vântul. Mic. Și am ajuns la una dintre borne. Pare chiar e vopsit în steagul Ungariei. Aici se poartă adevărat vopsitul bornelor. Aici bate vântul. Bate un vânt de... numai că nu ne mută de cu picioare. Avem companion de drum, tovarăș 1, 2, 3 care au grijă de noi. Prins o mică porțiune de loc unde nu bate vântul. Câinii sunt mult mai în față. Milk. Oare tu unde mergi? Tot pe traseu și tu, ca și noi? Bine, să ai grijă. Se vede și satul Colțești în depărtare. Și am ajuns și sus în vârf, pe colții Trascăului. Aici se vede foarte frumos satul Rimetea. Cheia pe centru. Vedeți cetatea de la Colțești, satul Colțești. Superbă. Păcat de vânt. Nu pot ridica drona. Se pare că este și un aven. Cineva și-a țăpat cojile de portocală.
întoarcem înapoi pe unde am venit și cam acolo sus, Piatra Secuiului, să vedem acolo ce culoare are borna. Aici se dă o adevărată luptă care vopsește borna în ce culori. Astea culorează, astea lungarii. Am ajuns în punctul pe unde am urcat, dar acum o luăm pe aici să ajungem la Piatra Secuiului, pe Crucea Albastră. Pe colțe Trascăului, am venit până așa și urcăm acum sus. Am ajuns și la vestitele borne de pe Piatra Secuiului. O 1129 de metri parcă altitudine. Vântul nu ne lasă deloc. Priveliște asupra satului Riventea, unde se zice că soarele răsare de 2 ori. Copțești. În depărtare s-au luat destul de bine și acolo. Sperăm că să nu vină aici la noi, să ne lase în pace. De aici traseul nu prea e trasat, e doar potecă. Și pe aici pe acolo se mai găsește câte un marcaj. De floriceale și pe aici, pe vârf. Sper că le-am prins în cadru. Tot am vorbit de marcaje. Am găsit unul. Ce parcă ar fi săpat natural. Tot în zigzag, zigzag, zigzag. Se pare că am scăpat și de ploaie. Să ajungem cu care facem în dreapta. Ce fain s-a curățat priveliștea dacă a plouat. Ce frumoase culori. Ce mai avem un pic de acolo de sus, să cobor tot în zigzag.
vreo 45 de minute. Destul de dificilă, noroc că nu părăsi ploaia. Parcă nici nu plouat și s-a uscat tot. Facem pe Cărareș, aici la dreapta. Mergem puțin pe curbă de nivel, care trebuie să urcăm înapoi. Acolo plouă iar. Sper să nu vină la noi. Sper să țină cu noi, să nu... Dacă tot nu ne-o plouat în prima tură, numai ne-o speriat mai tare, să nu ne ploaie nici acum. Față-i satul Rimetea. Mergem și luăm pe aici în sus, acolo unde, dacă se vede pe cameră, sunt niște desici de copaci. Până acolo trebuie să suim. Acum suntem cu marcaș triunghi roșu. Ce leagă satul Colțești de Grota Studenților și satul Rimetea. S-ar putea să nu ne ierte ploaia. Că e deasupra cetății aproape. Sper să reușesc să ajung până sus, la grotă. Ajungem la zona de Grohotiș. Cred că am avut noroc iară cu ploaia. Traversăm. Și pe aici, pe margine. Și tot așa sus. Și mai avem un pic destul de greu urcușul și pe aici. Am ajuns la grotă sus. Destul de obositor și solicitant urcușul. Pe partea asta am ajuns din nou, adică am ajuns la Grota Studenților. Am fost o dată cu familia. Grota cu 3 intrări sau Grota Studenților. Mirosă foarte tare a oi și e plin de căcăreze de oi pe jos. Da. Frumos. Acum poate veni și ploaia, dacă e să ne ploaie. Putem sta aici, discut.
ca niște ochi care veghează asupra satului Rimetea și Colțești. Super ușa acest loc. Și destul de foarte mare, după cum se poate vedea. Deci, de la grotă coborăm pe unde am coborât și data trecută când am fost cu familia. Să las episodul în descriere pentru cine vrea să vadă. Așa că ne vedem la mașină. Și aceasta a fost și călătoria de astăzi, 7 ore pe Cruce Albastră, după care am suit sus, l-am mers la colții Trascăului, ne-am întors la Piatra Secuiului, după care am suit la Grota Studenților. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like și vă puteți și abona. Mulțumesc!